la peste 900 de metri sub suprafața oceanului, acolo unde razele soarelui încep să se rărească și întunericul total pune stăpânire. Înnoată unul dintre cei mai mari prădători cunoscuți de om. Unul dintre cele mai specializate grupuri de animale sunt cetaceele, care au evoluat pentru a trăi în medii acvatice vaste, precum oceanele adânci, inaccesibile oamenilor. Faceți cunoștință cu cașalotul, ucigașul balenelor. Physeter macrocephalus, cunoscută mai degrabă sub numele de cașalot, este una dintre cele mai cunoscute cetacee scufundătoare. Cașaloții sunt cel mai mare prădător din lume care coexistă în prezent cu rasa umană. Cașalotul are cel mai mare creier cunoscut dintre toate mamiferele vii sau dispărute, cântărind, în medie, 7,7 kg și având un volum de aproximativ 8 litri. Nu este de mirare că cașaloții se pot scufunda până la 138 de minute și pot ajunge la o adâncime maximă de 1000 de metri. Totuși, rapoartele arată că scufundările medii ale cașalotului durează între 33 și 53 de minute. Cașaloții folosesc ecolocația pentru vânătoare, iar mecanismul din spatele acesteia este una dintre cele mai remarcabile caracteristici ale acestei specii. Clicurile lor sunt printre cele mai puternice sunete din regnul animal. Cașalotul produce un fascicul îngust de clicuri cu spectru larg în timpul ecolocației. Aerul este forțat să treacă prin buzele fonice din fața nasului, sub orificiul respirator, pentru a genera clicurile. Organul acete al cașalotului ajută sunetul să revină prin nas. Majoritatea energiei sonore este focalizată de o structură ca o lentilă, după ce este reflectată de sacul frontal de la craniu spre melon. Cașaloții mănâncă în mod constant. Se estimează că aproximativ 91 de milioane de tone de pradă sunt consumate anual de către cașaloți, în total. Ei consumă o varietate de animale, în principal calmari de dimensiuni medii, dar în mod notabil calmari uriași, caracatițe și pești precum pisici de mare demersale și chiar rechini fac parte din dieta lor. Unele prăzi pot fi înghițite accidental când consumă alte creaturi. Dar, ca prădător de vârf, trebuie să existe o modalitate de a provoca durere celor pe care nu îi pot devora și celor care atacă primii. Și evoluția nu a exclus nici dezvoltarea acestei caracteristici. Balenele pilot și balenele false ucigașe deranjează uneori cașaloții, în timp ce orcile sau balenele ucigașe sunt cei mai frecvenți prădători naturali ai acestora. Dar desigur ele sunt prădători doar pentru femele și pui. Masculii nu au prădători cunoscuți, fiind considerați prea mari, puternici și agresivi chiar și pentru orci. Cașaloții nu vor ezita să își folosească capul uriaș ca un berbec atunci când se confruntă cu o amenințare. Ioasea aplică o altă tactică, eficientă chiar aici, împotriva acestei orci. Cașaloții, fiind prea lenți pentru a-și depăși atacatorii ce înnoată cu 50 și 8 km/h, îi atacă folosind clicuri zgomotoase sub apă. Cea mai zgomotoasă creatură de pe planetă este cașalotul, ale cărui clicuri sunt mai puternice decât o împușcătură. Și aici vedem orca, fugind înfrântă, sperând că nu va mai da niciodată peste el. Pe lângă toate acestea, cozile gigantice ale cașalotului s-au dovedit a avea suficientă putere pentru a distruge instantaneu alte creaturi acvatice. Au fost puține cazuri moderne care să indice altceva, dar cașaloții sunt o specie pașnică, deci aceste mecanisme de luptă, deși rare, au fost folosite împotriva oamenilor. Cel mai cunoscut exemplu este atacul asupra navei Essex din 1820. Essex a fost lovită de un cașalot uriaș care, potrivit relatărilor, avea 85 de picioare lungime, iar ca urmare, nava s-a scufundat.
3 bărci de vânătoare de balene, adică bărcile mai ușoare folosite pentru capturarea balenelor, împreună cu echipajul lor, au fost abandonate la mii de mile de țărm. Marinarii au rămas singuri în Oceanul Pacific și au trebuit să aleagă între a face o călătorie dificilă de 3000 de mile spre peninsula sud-americană. Herman Melville ar spune că acest eveniment a fost una dintre sursele de inspirație pentru celebrul roman Moby Dick. Totuși, după cum am menționat anterior, ei sunt de partea mai inofensivă când vine vorba de luptă, luptând doar în cazuri de provocare directă sau indirectă și pentru vânătoarea necesară pentru hrană. Ca urmare a acestui fapt, ei au diverse strategii de apărare. Clicurile lor, desigur, sunt un aspect pe care l-am văzut deja. Când orciile vânează grupuri de femele ce creează legături de durată între ele, aceste unități sociale persistă adesea toată viața. Femelele înconjoară un adult rănit sau vițeii pentru protecție. Ele își pot agita cozile spre exterior și le pot orienta spre interior, în formația margarit, numită după floare. Cu coada lor grea și puternică, capabilă de lovituri mortale, taurii solitari au intervenit adesea pentru a ajuta grupurile slabe din apropiere. Cașaloții pot înota cu până la 30 și 7 km/h, datorită înotătoarei caudale, și pot croaziera cu 7,4 km/h. Dar, mai important, fiind cele mai adânc scufundătoare animale de pe planetă, acest lucru le permite să folosească această caracteristică pentru a evita dușmanii și alte amenințări. Cașaloții, care au o durată de viață de aproximativ 70 de ani, se reproduc pentru a genera urmași și a asigura supraviețuirea acestei specii uimitoare, la fel ca noi toți. Odată ce au fost dezvoltate științific și rafinate de evoluție, femelele de cașalot ajung la maturitate sexuală în jurul vârstei de 9 ani, când au aproximativ 9 metri lungime. În acest moment, creșterea încetinește, iar ele nasc pui cam o dată la 5 până la 7 ani. După o gestație de 14-16 luni, se naște un singur pui de circa 4 metri lungime. Femelele ajung la maturitate la 30 de ani și pot avea până la 10,5 metri lungime. Impresionant! Toți cașaloții actuali descind dintr-o singură bunică ce a trăit acum 80.000 de ani. Cercetările din Molecular Ecology arată că oamenii de știință au analizat 1600 de cașaloți din lume și au constatat același acid dezoxiribonucleic mitocondrial la toți. Masculii sunt puțin mai mari decât femelele în primii 10 ani, apoi cresc semnificativ până la aproximativ 30 de ani. Masculii devin maturi fizic la 50 de ani, având circa 16 metri lungime. Cel mai mare cașalot măsurat a avut o lungime impresionantă de 24 de metri. Asta e mai lung decât semnul Hollywood din California. Masculii experimentează pubertatea mai târziu decât femelele, de obicei între vârstele de 10 și 20 de ani. Cașaloții dorm doar pentru scurt timp în fiecare noapte, în ciuda faptului că sunt prădători uriași. Sunt mamiferele cel mai puțin dependente de somn, dormind doar 15-20 de minute odată, adică 7% din zi, dormind vertical, cu capul la sau sub suprafață. Acest tipar de somn a fost studiat din 2008. În timpul somnului scurt, fiecare balenă plutește timp de 15 până la 20 de minute și nu respiră în aceste reprize de somn. Numărul total al acestor adevărate creaturi misterioase din lume este necunoscut, dar se estimează că ar fi de ordinul sutelor de mii. Încălcirea în plase și naufragiile sunt principalele pericole pentru balenele cu dinți. Există o teamă tot mai mare că populațiile de balene cu dinți ar putea fi afectate negativ în viitor de absorbția de deșeuri marine, cum ar fi plasticul, zgomotul din oceane și poluarea chimică. Spre deosebire de alte balene, balenele cu dinți au fost vânate pentru uleiul de spermatocite, folosit în săpunuri, cosmetice și uleiuri pentru lămpi. Parfumierii caută, de asemenea, ambra gris, o substanță tare, ceroasă și combustibilă,
produsă atunci când defecația din sistemul intestinal al balenelor cu dinți este eliminată. După ce surse oceanice ca lumina soarelui, bacteriile și enzimele o curăță, se formează un fixativ parfumat. Potrivit Uniunea Internațională pentru Conservarea Naturii, balenele cu dinți sunt animale vulnerabile. Legea speciilor pe cale de dispariție din Statele Unite ale Americii clasifică specia ca fiind pe cale de dispariție. Anexa 1 a Convenției privind comerțul internațional cu specii de faună și floră sălbatică. Pe cale de dispariție protejează această specie. Prin urmare, comerțul internațional este strict reglementat prin licențe și certificate, făcând comerțul comercial cu această specie complet ilegal. Astăzi, această specie fascinantă și intrigantă deține supremația în toate oceanele majore ale lumii și se pare că această specie, teoretic singura capabilă să te înghită de viu, își va păstra această dominație pentru generații întregi. Până la schimbări majore în nișa lor, acești prădători vor domina albastrul adânc și misterios, mulți ani de acum înainte. Mulțumesc că ați urmărit! Ne vedem data viitoare!